Salut tuturor și bine v-am regăsit aici pe canalul meu. Mă bucur super mult să fac acest video, deoarece știu că foarte multe fete aici sunt abonate noi și chiar mi s-a pus de mult întrebarea asta: când o să faci un Q&A? Când o să ne răspunzi la întrebări? Iată că m-am gândit cu ocazia celor 31.000 de abonați care s-au strâns așa cu timpul, să fac acest video și să vă răspund întrebările. În primul rând vreau să vă mulțumesc super mult pentru faptul că sunteți alături de mine în această călătorie a mea și da, chiar nu mă așteptam să se strângă atât de multe întrebări în cât 4-5 ore, de s-au strâns peste 400 de întrebări. Eu voi face tot posibilul să răspund la fiecare dacă voi putea, însă nu vreau ca acest video să fie prea lung și prea plictisitor, așa că da, haideți să nu mai pierdem vreme și să trecem la treabă. Am să încep cu prima întrebare, care este și cea mai comună întrebare, cea mai des întâlnită întrebare de până acum. Cât timp stau în Anglia și ce m-a făcut să merg în Anglia? Acesta este de la Galu Delia. De cât timp stau în Anglia? Cred că stau de vreo 8-9 ani, cam așa ceva. Și ce m-a făcut să vin în Anglia? Este o poveste lungă, dar o să încerc să fac povestea asta cât mai scurtă posibilă. În primul și în primul rând, nu a fost alegerea mea să vin aici. Și era pe vremea când eram foarte tânără și habar n-aveam pe ce planetă îs. Pe vremea aceea mi-am făcut un iubit cu care am fost foarte mult timp. El a venit aici, iar apoi m-a întrebat și pe mine dacă vreau să vin aici și i-am zis că da, doar din cauza faptului că, mă rog, familia mea o duceam, stăteam mai rău cu situația materială și m-am gândit că ar fi o posibilitate de a-mi ajuta mama și bunica și în al doilea rând eram foarte îndrăgostită și am zis da, o să vin aici, o să ne facem un viitor și poate o să vedem ce iasă. Însă povestea a ieșit, a avut o întorsătură neașteptată, dar mă rog, în fine. De aceea am venit în Anglia. A doua întrebare, cel mai des întâlnită, așa, întrebarea asta mi se pune cel mai des, nu, da, a doua dintre întrebările care mi se pun cel mai des este dacă ai putea să alegi dintre România și Anglia, ce ai alege? O întrebare cam grea. Bineînțeles că dacă toți prietenii mei ar fi în România și dacă și noi n-ar accepta să ne mutăm în România, cu mare drag m-aș muta în țara mea, pentru că îmi place foarte mult să locuiesc acolo, dar din păcate acest lucru nu va fi posibil, pentru că recent acum când am fost mi-am dat seama că eu nu mai cunosc pe nimeni acolo, deci când m-am dus, singura persoană pentru care m-am dus a fost mama mea. Iar apoi când m-am dus în orașul meu natal, pur și simplu m-am plictisit, deci nu am ieșit cu nimeni, am simțit că rostul meu nu mai e acolo, n-am avut niciun prieten cu care să ies nici măcar la un suc, deci așa de rău am simțit că nu m-am văzut cu nimeni și mi-am dat seama că, da, probabil locul meu este aici în Marea Britanie, iar România este planuită doar pentru vacanțe și doar pentru a vedea pe mama mea. Laura Druț mă întreabă, ce te face fericită? Ce mă face fericită? În primul rând, să fiu aproape de prietenii mei, să ieșim, să facem chestii împreună, să facem un holiday împreună, să ieșim la o cafea împreună, să râdem, să glumim împreună și ce mă face fericită? Să o văd pe mama mea și să fiu alături de Nathan, să mergem prin lume, să colindăm, să mergem în concedii și da, eu de obicei îmi găsesc fericirea în lucrurile mărunte. Iar apoi, Laura Druțu tot ea mă întreabă, ce ai alege într-o lună vacanță de lux în Hawaii împreună cu 3 idoli de ai tăi și iubitul tău sau o lună de vacanță în România împreună cu familia și prietenii tăi? Cu siguranță o lună în România împreună cu familia și prietenii mei. Păi iarăși o întrebare care mi se pune destul de des și în viața de zi cu zi și pe internet, la muncă, peste tot, toți mă întreabă misterioasă vârstă! Câți ani am?
Știu că multe dintre voi credeți că eu am în jur de 18-19 ani și de aia urascură să fiu întrebată câți ani am, pentru că știu că atunci când o să zic câți ani am, tuturor o să le pice fața așa. Cred că ar trebui să înregistrez de fiecare dată când răspund la această întrebare și să fac un colaj, să vedeți și voi fețele oamenilor când aud câți ani am. Dragele mele, am 30 de ani. Da, yay, în sfârșit, mă simt foarte realist, așa să zic că am 30 de ani. Deși nu mă simt ca la 30 de ani, nu arăt, nici nu vreau să am 30 de ani, dar nu am ce să fac. Timpul trece și cu toții îmbătrânim. În sufletul meu mă simt de maxim 18-19 ani și mă bucur că arăt numai de atâția ani, 19, 20, 21 de ani. Da, da, am 30 de ani, dar nu mă simt, da? Și sper să nu vă pice fața, vă rog. Da, dacă ați auzit câți ani am și vă pica fața, vă rog să faceți un video să vă văd și eu fețele. Evelyn mă întreabă ce telefon ai. Am iPhone 6S Rose Gold. Iar apoi, următoarea întrebare este care sunt culorile tale preferate? Culorile mele preferate, cred că toate sunt culorile mele preferate, în afară de maro. Mă rog, dar în rest îmi plac toate. Avem. Andreea Alexandra Brunzei mă întreabă: ai acceptat să o vinzi pe Molly pentru mulți bani sau ai păstra-o? Aleu, n-aș vinde pe Molly pentru nimic în lume. Nu, nu mă interesează de bani, pe Molly nu o dau. Alexia Obrișco mă întreabă: locuiești singură în Anglia? Nu, locuiesc cu Nathan în Anglia și cu... da, locuiesc cu Nathan. A doua întrebare este: unde ți-ai petrecut copilăria? Copilăria mi-am petrecut-o în România, în Valea Jiului, orașul Vulcan. Așa. Apoi, Ralu Dia mă întreabă: cum te-ai acomodat cu viața în UK? Ce-ți place? Ce nu-ți place în UK? Da, este o întrebare foarte des pusă de voi. Și, da, cum m-am acomodat cu viața în UK? Nu știu, probabil din cauza că eram disperată să-mi ajut familia, iar în perioada aceea când m-am mutat în UK, a fost o perioadă foarte urâtă din viața mea, pentru că tatăl meu a murit și eram foarte disperată să-mi ajut familia și aș fi făcut absolut orice îmi stă în putere ca să îi ajut, așa că n-am avut de ales, a trebuit să mă acomodez. Mi-a fost foarte, foarte greu la început cu limba, pentru că, bineînțeles, ceea ce învățăm noi la școală, la orele de engleză, nu se compară cu viața reală de aici, cu felul în care vorbesc englezii și nu înțelegeam aproape nimic, însă m-am străduit și, da, am încercat să învăț cât am putut. Și până la urmă m-am acomodat, deoarece și fostul meu iubit a fost român, el a mai avut câțiva prieteni, am reușit să ne facem și noi prieteni, ieșeam așa foarte des și descopeream locuri noi, călătoream foarte mult în acea perioadă și mi-a plăcut extraordinar de mult, poate și lucrurile astea m-au ajutat să mă acomodez mult mai repede. Iar apoi, ce îmi place și ce nu îmi place în UK? Aici în UK îmi place faptul că oamenii nu te judecă după hainele pe care le porți față de România. În România, când te duci undeva într-un bar sau, mă rog, pe stradă, toată lumea se uită la tine să vadă cum ești îmbrăcată, cum ești aranjată, ce telefon ai, câți bani ai, în fine. Aici, din cauza faptului că toată lumea are salarii cât de cât decente, toată lumea își permite să fie la modă cât de cât sau... mă rog, fiecare aici, deci oamenii se îmbracă după cum le convine, după cum le place, după cum simt și toată lumea are iPhone, Samsung sau nu știu ce, nu e faza aia că ce telefon are asta sau cât bani are asta. Pentru că majoritatea oamenilor își permite să iasă la restaurant și aici nu se pune la restaurant, își permite să iasă la club, la restaurant, să se îmbrace și să aibă lucrușoare noi și asta îmi place cel mai mult, că nu se pune accent pe ce porți și ce telefon ai. Ce nu îmi place în UK este faptul că am impresia că englezoicile astea sunt foarte, foarte reci. Dacă mă credeți, eu nu am prietene englezoice. Adică am colegi cu care mă înțeleg foarte bine. Nu pot să spun că nu, dar nu le-aș considera prietenele mele. Sunt cu două fețe, nu știu, sunt foarte reci. Și felul în care se comportă și... lucrurile pe care pun ele accent sunt total diferite, sunt niște persoane reci și materialiste din punctul meu de vedere. Foarte geloase una pe alta, ar face orice să
te aducă jos, mă rog, să-ți facă rău. Faza e că pe față ele sunt foarte ok cu tine, foarte amabile, foarte drăgălași și foarte nu știu cum, dar pe la spate, Doamne ferească Dumnezeu, ce vorbesc despre tine. Asta e singurul lucru care nu îmi place. Apoi tot Raludia mă întreabă ce job ai momentan. Întrebarea asta am mai primit-o de la foarte multe dintre voi. După cum am mai spus, lucrez într-un spital de boli mentale, lucrez cu adolescenți. Apoi, ce ai schimbat la viața de acum? Ce schimbă la viața de acum? Probabil că aș încerca să mă trezesc mai de dimineață. Vreau să fiu mult mai activă, dar în rest nu cred că aș schimba nimic, pentru că mă mulțumesc cu viața pe care am și mulțumesc lui Dumnezeu că totul este bine. Următoarea. Emanuel și Iuliana, am pus eu, mă întreabă. Ce trebuie să știe cineva care vrea să vină în Londra să înceapă o nouă viață acolo? Ce trebuie să știi? În primul rând trebuie să știi că viața este foarte scumpă aici, trebuie să fii pregătită, iar dacă vii aici trebuie să vii cu niște bani în buzunar, pentru că s-ar putea să nu-ți găsești un job din prima și trebuie să ai niște backup money, așa, trebuie să te întreții. Chiria este foarte scumpă și la început, bineînțeles că nu o să stai în propria ta casă, probabil că o să stai într-o chirie cu mai mulți oameni, îi zice shared house, și sfatul meu este că dacă vreți să vă începeți o viață aici în Marea Britanie, nu neapărat în Londra, dar dacă vreți să vă începeți o viață în Londra, vă sfătuiesc să nu vă căutați chirii în centrul Londrei, vă sfătuiesc să vă căutați chirii mai la marginea Londrei, pentru că acolo sunt mult mai ieftine și viața este puțin mai ieftină decât în centrul Londrei. Și ce vă mai sfătuiesc este să aveți foarte, foarte mare grijă în ce anturaje vă băgați, pe unde mergeți și câți bani cheltuiți, pentru că aici shoppingul este foarte, foarte tentant și crezi că, asta costă numai 20 de lire, o iau. Dar apoi mai vezi nu știu câte lucruri pe care ți le cumperi și realizezi că rămâi fără bani. Alexandra Vasile mă întreabă, dacă ar fi să alegi dintre cățel și pisică, pe care l-ai alege? Pe amândoi, îmi plac animalele la nebunie. Iar apoi, a doua întrebare este, de ce ți-ai vopsit părul în roz? Multe fete mă întreabă de ce am ales această culoare. Am ales să vopsesc părul roz pentru că mă plictisisem de culoarea mea naturală. N-aveam absolut nicio motivație de a-mi aranja părul. Vreau ceva diferit, ceva mai crazy, așa, mai, nu știu, urban. Și da, am zis că, o să încerc roz. Poate așa o să am mai multă motivație să fac ceva la păr. Și mi-a cam ieșit. Apoi, Popescu Otilia mă întreabă, te-ai gândit să faci vreodată un concurs și câștigătorului să-i dai ceva asemănător de tine? M-am gândit de foarte multe ori să fac un concurs și m-am gândit ca, virgulă, câștigătoarea să primească un cadou mai special din partea mea, gen o întâlnire cu mine sau o sesiune de shopping cu mine sau ceva de genul, însă nu știu dacă acesta va putea fi posibil. Încă lucrez la această idee. Cosmina Petronela mă întreabă, cum v-ați cunoscut tu și iubitul tău? Cum ne-am cunoscut? Ne-am cunoscut original, normal, ne-am cunoscut la locul de muncă. Eu înainte am lucrat într-un care home, acolo unde a lucrat și el, însă niciodată n-am vorbit cu el, pentru că eram un băiat foarte liniștit, foarte retras, mai mult făceam mișto de el fiind foarte tăcut. Niciodată n-aș fi crezut că voi fi cu el. Și un al doilea motiv pentru care n-am vorbit cu el este faptul că pe atunci aveam un alt iubit. Și am zis că, whatever, nu eram interesată să vorbesc cu alți băieți. Însă, cum am ajuns să fim împreună este o altă poveste. După ce eu mi-am găsit altceva de muncă și el și-a găsit altceva de muncă, a rămas prieten cu colegele mele de la muncă, cu prietenele mele și de fiecare dată când ieșeam în oraș sau ceva, ziceau, hai să-l chemăm și pe Nathan, că e un băiat super mișto, e foarte liniștit, de cașcă, ala. Și tot timpul când ieșeam la club sau ceva, venea și el, a început să mi se pare drăguț. Într-o seară am ieșit numai noi fetele în oraș, chiar nu aveam un plan să fiu cu cineva, nici nu m-aș fi gândit la așa ceva, chiar nu am ieșit cu intenția asta, deci pur și simplu am ieșit doar să mă distrez cu fetele.
Și ne-am întâlnit cu el la club. Întâmplarea a făcut să vină și el. Era supărat, era săracu așa trist. Mi s-a făcut milă de el și nu știu, parcă mi s-a părut și atrăgător într-un cuvânt. Și da, le-am zis la fete că, uai, ce drăguț a făcut Nehte, nu vine să cred, știu ce. Am avut o acadea și am împărțit-o la toată lumea, după care a ajuns la el. Azi am zis că îmi vreau acadea înapoi și n-am vrut să-mi o dea, iar prietenele mele m-au încurajat să îl sărut. Pentru că eram amețită, l-am sărutat. Am zis, poate așa o să mă lase pace, însă el m-a prins de mână și n-a mai vrut să îmi dea drumul. N-am mai vrut să-mi dea drumul deloc. N-am mai vrut. S-a uitat la mine, a zis, gata, ești a mea, nu mai pleci de aici. Iar apoi a zis, haideți că este și un after party la mine acasă. Am zis, m-am uitat la prietena mea, a zis, vii? Și au zis, da. A zis, hai. Și ne-am dus la el acasă after party, am băut o bere, am început să ne sărutăm mai mult. Mie mi s-a părut foarte, foarte drăguț, am uitat de tot ce mă durea în seara aia, toată durerea sufletească, tot, de ce eram supărată și așa mai departe. Și ne-am sărutat și am dormit acolo peste noapte. A doua zi am venit acasă, el a început să-mi trimită mesaje, hai să ne vedem iară și până la urmă am ajuns să fim într-o relație. Andreea Cătălina mă întreabă, cum să te integrezi bine la o școală nouă? Este o întrebare destul de dificilă pentru că în ziua de azi este foarte greu să te integrezi, mai ales cu noile generații. Sfatul meu este să nu pui la suflet tot. Gen, știu cum este când intri într-o nouă comunitate, într-o nouă școală, tot se uită la tine, se întreabă cine ești, încearcă să zâmbești și încearcă să fii ok, nu genul ăla. Mergi cu nasul pe sus sau să ai o atitudine, mă rog, nasoală. Da, încercă să fii ok cu toată lumea, să răspunzi frumos dacă te întreabă cineva, să ignori persoanele care vor să facă mișto sau se bagă în seamă doar ca să facă mișto de tine și cred că până la urmă o să reușești să-ți faci o prietenă sau două. Asta este sfatul meu, zâmbește, fii ok, nu te îmbrăca prea nu știu cum, îmbracă-te normal, dar totuși frumos în același timp, decent și da, machiază-te decent, fii drăguț. Asta este sfatul meu. Miruna Budoi mă întreabă ce meserie ai. Am mai spus că lucrez într-un spital. Iar următoarea întrebare este, ai acceptat să te reîntorci în România pentru oferta aceleiași meserii? Dacă toți prietenii mei și Nathan ar accepta să vină cu mine în România și dacă m-ar plăti ca și aici, da, de ce nu? M-aș întoarce cu cea mai mare plăcere. Raluca C. Andreea, vei face What's on my iPhone? Da, mă voi face. Promit că voi face. Apoi mă întreabă, de ce nu faci colaborări cu ceilalți vloggeri? De ce nu fac colaborări cu ceilalți vloggeri? Mi-ar plăcea super, super mult să colaborez și cu ceilalți vloggeri, însă, nu știu, eu nu sunt persoana care contactează vloggerii și zice hai să facem un swap sau hai să facem asta sau asta. Iar în al doilea rând, faptul că locuiesc în Anglia, iar majoritatea vloggerilor locuiesc în România, mi se pare că transportul coletului ar fi foarte, foarte scump și chiar nu vreau ca voi, cei de acasă, să vă cheltuiți banii din cauza mea și așa mai departe, pentru că știu cum e când cheltui bani și, mă rog. Iar în al treilea rând, eu niciodată nu am fost invitată la un eveniment la care s-au întâlnit toți vloggerii. Eu niciodată nu am fost, mă rog, înscrisă în ceva sau adăugată într-un grup de vloggeri sau contactată de alți vloggeri care sunt populari. Așa că am zis, pare ce să mă bag eu în seamă, poate lor li se pare că nu sunt îndeajuns de bună sau, mă rog, îndeajuns de drăguță sau poate nu mă integrez în lumea asta lor. Așa că nici eu nu am încercat să iau legătura cu mai mulți vloggeri, pentru că simt că nu mă integrez. Nu știu de ce am impresia că ceilalți vloggeri nu mă plac. Sincer să fiu, sunt doar câteva fete cu care mă înțeleg bine, care fac YouTube și de care îmi place la nebunie.
Raluca, si, Andreea mă întreabă în ce oraș din Anglia stai. Stau în Northampton. Northampton este cam la o oră, 45 de minute distanță de Londra. Și mă întreabă, mă salut și pe mine în video. Te salut! Mua! Hai, te salut! Cruduiana îmi zice, îmi doresc foarte mult să mă salut într-un video. Este visul meu, e superb și te pup, scumpă. Și eu te pup, ma, și te salut cu drag. Andreea Radivoi, cred că, sper că am zis bine, mă întreabă, ar fi super drăguț să ne povestești cum ai ajuns tu în Londra. V-am mai spus cum am ajuns în Londra, da, fostul meu iubit s-a mutat în Anglia și m-a întrebat dacă vreau să vin și eu aici. El știa o agenție care aducea persoane în Londra, gen au pair. Au pair înseamnă atunci când o familie te angajează la ei acasă, îți dă cameră, îți dă bani de cheltuială, gen 60 sau 80 de lire pe săptămână și tu, în schimb, trebuie să ai grijă de copilul lor și să faci un pic de curățenie. Și așa am ajuns eu aici în Londra, printr-o agenție care m-a adus într-o familie de britanici, am avut grijă de copilul lor și mi-a dat bani de cheltuială, după care eu am plecat pentru că femeia aceea s-a comportat foarte, foarte urât cu mine și chiar n-a mai rezistat. Iar fostul meu iubit, fiind în alt oraș, el și-a găsit altceva de muncă și m-a chemat și pe mine să merg la el. Și așa am ajuns aici. Rusul Magda mă întreabă, cum vezi tu viața perfectă? Oh, cum văd eu viața perfectă? Să mănânci mult și să nu te îngrași, să nu trebuiască să muncești atâta și să ai mai mult timp liber pentru tine ca să poți să călătorești în lumea asta imensă și frumoasă. Sunt atâtea locuri frumoase pe care eu personal mi le doresc să le văd, îmi doresc să le văd. Da, viața perfectă ar fi atunci când n-ai mai simți ură și, nu știu, n-ai mai avea sentimente nasoale față de nimeni, n-ar mai exista ceartă și gelozie și faze de genul acesta. Nu știu, cred că lumea perfectă ar fi atunci când cu toții am fi fericiți. Da, când, da, lumea perfectă cred că nu există. Cred că lumea perfectă ți-o faci tu. Rusu Magda mă întreabă, consider că lumea poate deveni mai bună? Cu siguranță lumea poate deveni mai bună, însă foarte greu să fii bun și să nu vorbești de rău pe nimeni, să împarți mâncarea ta cu cei din jur, să nu, da, să fii ok cu toată lumea, mă rog, cu toată lumea, nu poți să fii ok cu toată lumea, dar să-ți vezi de treaba ta. Lumea uneori nu vrea să-și vadă de treaba ei. Apoi mă întreabă cum îți petrești timpul liber. În general, timpul liber mi-l petrec făcându-mi unghiile sau ieșind cu fetele la un suc sau la o plimbare, dar în general, dacă am foarte mult timp liber, îmi place să călătoresc și să descoper locuri noi. Care este cel mai drăguț lucru al tău? Cred că Molly. Și ce gen de muzică asculti? În general, îmi place tot felul de muzică, dar depinde de starea în care sunt. Dacă este vară, este soare, sunt la mare, îmi place muzica techno, și parțiile astea de muzică techno, așa. Dacă, mă rog, călătoresc, nu știu ce, îmi place să ascult muzică indie și să cânt în mașină, și dacă sunt așa într-o stare de depresie, supărată, îmi place să mă închid în cămăruța mea și să-mi pun muzică relaxantă, să meditez și să-mi alung toate gândurile rele. Acușică este ziua mea, dacă mi-ai urat la mulți ani, aș fi foarte fericită. Rusu Magda, la mulți ani din partea mea, îți doresc tot binele din lume, îți doresc să fii fericită. Iorica109 mă întreabă, ce aplicație folosești pentru a edita pozele de pe Instagram? Am descoperit o nouă aplicație ce se numește, sta să vă zic, YouCam Makeup. Ce arată cam așa, nu știu cât de bine vedeți, dar sper să vedeți. Păi, deci aplicația asta este maxim, maxim, deci, deci cred că este cea mai faină aplicație de a edita pozele pe care am descoperit-o. Și ce mai place este faptul că o puteți descărca pe gratis, deci vă recomand această aplicație, mega, este super, super faină. Vă recomand cu cel mai mare drag.
Eliana Borca mă întreabă, cum ți-ai descrie până acum viața? Cum mi-am descrie? Viața mea este foarte simplă. Simplă, dar complicată în același timp, pentru că de multe ori am sentimente așa mixate. Astăzi sunt fericită, mâine sunt supărată, nu știu, în capul meu se creează o scenă, așa, și tot mă gândesc la acea scenă și devin foarte supărată, deși 90% din ceea ce cred eu nu se întâmplă, dar apoi realizez cât de tâmpită îs și îmi dau seama că, da, nu e bine ce fac și revin la starea normală de fericire. Ce fac este să fac clipuri pe YouTube, mă simt iubită față de voi și mă simt iubită față de cei din jur. Am învățat să apreciez mult mai mult lucrurile pe care le am și, da, este o viață ca oricare alt, oricare alt om. Nu fac cine știe ce lucruri ieșite din comun, iar atunci când vouă vi se pare că am bani să merg pe nu știu unde și să fac nu știu ce, nu este chiar așa, pentru că lucrez foarte, foarte mult și aceste vacanțe și concedii și zile afară sunt plănuite de acum un an. De Andreea 97 mă întreabă, care este cuvântul perfect pentru a descrie relația cu iubitul tău? Oh, roller coaster! Dar este cuvântul perfect, roller coaster. Dacă nu știți ce este un roller coaster, este acel trenuleț din parcurile de distracție care merge în toate direcțiile și simți acei fluturași în stomac. Așa aș descrie-o. Iuliana Lupuț mă întreabă, care este magazinul tău preferat de haine? Nu cred că am un magazin preferat, însă cel care îmi place cel mai mult este Miss Selfridge, pentru că de acolo mi găsesc haine pe măsura mea. Eu sunt foarte mică de înălțime, iar Miss Selfridge și Topshop au secțiunea Petiți, de unde îți poți cumpăra haine pentru pitici, ca mine. Raluca7346 mă întreabă, de ce te-ai apucat de YouTube? De ce m-am apucat de YouTube? Nu știu. De ce m-am apucat de YouTube? Înainte când YouTube nu era așa de popular și lumea nu prea înțelegea cum stă faza asta cu YouTube, erau foarte puține fete care făceau clipuri. Și mi s-a părut foarte interesantă faza asta, deci mă uitam la fetele din afară. Când m-am apucat de YouTube, cred că a fost în 2007 sau 2008, pe atunci mi-am pus primele mele clipuri și când mi-am pus primul clip, toată lumea a zis că sunt nebună. Da, deci v-am mai zis, a fost o reacție foarte proastă din fața tuturor, toată lumea vorbea de mine că am luat o razna, că mă laud, că nu știe, că nu știu cum, însă nimeni nu înțelegea care e faza. Pe când acum tuturor li se pare cool să faci videouri pe YouTube, este ceva nou, este ceva fain, deci da, de ce m-am apucat? Pentru că în primul rând eram plictisită, îmi trebuia un hobby în afară de dans, mi s-a părut un lucru foarte interesant, am zis că e ceva nou, vreau să încerc și da, am zis, I'll give it a go. The biggest fan of Cristina, mamă, oai, deci mă simt, nu știu, mulțumesc, wow. Mă întreabă, ce meserie am, câți ani am, ce meserie am și câți ani am. Am mai zis ce meserie am, lucrez într-un spital de boli mentale pentru la secțiunea adolescenți și v-am mai zis câte ani am. Am 30 de ani! Alexuța Pisicuța mă întreabă ce zodie ești. Eu sunt balanță 100%, sunt o balanță în reită. Mâna sus, dacă și voi sunteți balanțe ca și mine, și vă place că sunteți balanțe, cred că balanța este una dintre cele mai faine zodii. Secretele Elenei. Ciao, Elena! Mă întreabă, cea mai mare dorință pentru 2016? Cea mai mare dorință pentru 2016 este să merg într-un holiday cu toți prietenii mei, să ne distrăm, să glumim, să bem, să dansăm, să facem lucruri pe care prietenii în general le fac, pentru că n-am avut niciodată ocazia să fac asta împreună cu ei într-un holiday. Și da, asta este cea mai mare dorință pentru 2016, iar apoi să mă trezesc mai de dimineață. Ana Corteanu mă întreabă, ce le recomand celor care doresc să se apuce de YouTube? Celor care vreți
să vă apucați de YouTube, vă recomand să fiți cât mai originali. Să fiți foarte naturali în fața camerei și foarte, foarte relaxați. Să zâmbiți mereu. Asta vă recomand cel mai mult. Pentru că dacă sunteți în fața camerei și stați așa și nu știți ce e cu voi sau pe ce planetă sunteți și nu zâmbiți și nu faceți, nu știu, o legătură cu cei care vă urmăresc, atunci clipurile sunt foarte, foarte plictisitoare. Ok, dragilor, mulțumesc super, super mult pentru întrebările voastre. Mi-aș fi dorit să răspund la toate cele peste 400 de întrebări, însă clipul ar fi fost mult prea lung și prea plictisitor. Vă mulțumesc foarte, foarte mult. O să încerc să vă răspund printr-un comentariu la întrebările la care nu am reușit să răspund, dar sper că sunteți mulțumiți cu răspunsurile mele și sper că v-a plăcut acest video. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-i dați un thumbs up și da, nu uitați să mă urmăriți pe Instagram și pe Facebook pentru mai multe updates și poze. Și da, ne vedem data viitoare la un nou clip. Nu știu cu ce va fi, pentru că, din păcate, eu de mâine merg la dentist și voi fi în niște dureri îngrozitoare pentru că voi trece printr-o operație la dinți. Nu vreau să vă spun, dar trebuie să vă spun pentru că nu voi mai fi în stare să zâmbesc, mă rog, o lună. Dar da, mulțumesc super, super mult că sunteți alături de mine. Sunteți minunați! Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc! Eu vă iubesc din tot sufletul. Vă pupăcesc! Aveți grijă de voi! Ne vedem data viitoare! Pa, pa!